Suntem aici noaptea cu tatăl meu care vrea să prindă pești. Eu vreau neapărat să prind somon. Somon? Somon. Somn, mă, nu somon. Aici nu e somon. A, somn. Aici nu e somon. Somn. Undițele. Aici, apa. Aici sunt. Nu vreți să știți ce în cutia aia? Aia rotundă? Vin. De ce le Jos, filmează și tu pe aici frumos. Cum se văd munții, cum se vede apa. Filmează undețele, filmează... Voi mă credeți că acolo este o altă țară, Serbia? Unde sunt luminile alea, vezi? Vedeți? La ei cine iubește papucii lui tata. Bă. No. Uitați-vă neapărat la pauza mea de profil, că mi-am schimbat-o.